cu primul videoclip de stand-up la mine pe canal și astăzi o să testăm aceste skin-uri. Bine. Pe bune. O să le testăm să vedem cât sunt de bune, unele sunt și stack din astea, așa îi zic. Uitați. 111 kg am făcut cu asta, mi-i place chiar foarte mult. Și o să testăm atât pe Tero cât și pe Antitero. Antitero Darius. Dacă mai vreți episoade din astea, să nu uitați să dați un like și să vă abonați dacă să... Bă, da, mă lași, mă. Ca să vă țin la curent cu episoade din astea de stand-off și Brawl Stars și poate mai facem și live, cine știe. Bă, dar nu mai taci odată. Și aceste skin-uri nu sunt câștigate, am băgat 50 de lei pentru ele. O să punem pauză până să-mi fac pe 200 de rezolvi și nu știu ce. Iată noi că suntem Antitero. Așa de prima oară și să testăm asta, să vedeți cum este. Skin-ul ăsta este chiar foarte fain. Bine, mă, da. Direct cap. Bă, direct cap. Direct cap. Pe bune. Am pus cu mine comentar. Bine, bine. Să testăm acum tot un skin stack card și legendar pe MP7, parcă se chema. Și este șmecher. Nu am făcut un șmecher. Deci nu o să fac șmecher. A, nu. Știi tu? Cum? Băi! O să spună și aveți și toate skin-urile pe care le avem. Hai să luăm repede până la 10. Ah, nu! Are wallhack. Are wallhack. Am dat prin care de headshot. O să cam de pune comentarul lui, dar nu prea face nimic. Mai băgăm câteva titluri, nu mă cum are pe de AVP-ul. Tot un skin legendar. Niște pistoli. Daci. Poate puteți dăți. Pe ultimul loc, mama. Dar acum nu joc pentru că știi joc ca să vă arăt cum skin-urile. Mai. Bun, trecem peste AVP. Testăm un pistol. Ăsta. Este un epic. Prea târziu. Ținem să faci video. Ce mai acum? Unde bam! O pătruns cățelușa lui frate meu la noi în această minunată cameră. Bă, scoate-mă afară! Arma asta chiar nu știu să joc. Facem chestia așa, așa. În fine, acum un minut pe care pot să vă arăt încă o... Bă, tatași-mă odată. O să vă arăt... Unde n-ai, băi? Băi, stai că eu nu am. În fine, stai... Arma asta. Asta este a doua armă care am vrut să vă arăt, dar... Pe aia care am vrut chiar acum să vă arăt, dar eu nu am. Să vă arăt că nu o să-mi bag la Tero.
Hello! Salut! Pa! Pleacă. Bine. Bă. Mamă. Bă, dar necromancerul ăsta e ca lumea. Neam și nu e foarte fain, că nu e controlabil, dar... Necromancerul, da. Ca un necromancer, Bine, și acum o să punem pauză până intrăm și la Tero. La mine o să dureze ceva timp, la voi doar o secundă. Prima armă care o testăm o să fie un Taci, un AK Necromancer. Și... Se descurcă, dacă... Mă bâlbâi. Dacă-s doi pe tine, e ca și cum o postești la mine. Ca și cum o postești la mine, o să vă arăt. Măi. Se mișcă, că se mișcă. Ca tirezul. Tirezul-i pe reclador. Tirezul pe reclador. Suntem, să zici. Nu-i spuneți, să mă spuneți că v-am zis, dar el este pasionat de fetița. Sigur. Am și eu skill-ul ăla, să nu credeți. Bun, a doilea este aceasta, am notat ca prostul cum se cheamă. Ideea că este... Nu vreau. Băi. Mai. Dar dă-te mine. Ce funcție de două ochi. Această armă și lumea. Nu că ține pauză să vedem și m-am scris. Băi, dă-te mă de aici. Băi, dă-te mă de aici, mă, nu cred. Dar ce mă stă să mă luăm asta, mă? Ce prost suntem. Bine, este această armă, este tot un skin epic, cred că vedeți acolo sus. Mamă! Și tot mor, măi! Acum am zis skin epic, care vine pe toată lumea știe. Da. Și repede o să filmăm doar 10 minute din păcate. Dacă vreți să facem live-uri acest joc nu este de vreo, este de timp pentru că vă doriți voi. Dacă mine prost. Hello. Băi, dar fii serios, mă. Bine, o să renunțăm la această armă, să nu mă avem de AVP. Avem de unde să testăm armele. Toată lumea știe că AVP-ul, AVM-ul să dai un glonț și scoți din joc, da? Scam prost capul, m-am jucat deloc. Hai mă, băi. În fine. Știți cum este cu AVP-ul, deci o să o luăm această armă, este un skin rar. Și... este cam nașpa, mie chiar nu-mi place arma asta, dar m-am luat un skin de ea ca să am și skin-uri faine. Sniperul ăsta care trage automat. Și ce? Nu cred că știți voi asta. Deci, o să încheiem acest video pe bune. O să încheiem acest video. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, uitați de like, share și subscribe. Pa, pa!